Bună ziua! Astăzi este singura zi din următorii 4 ani în care puterea revine în mâinile noastre. Așadar, mergeți la vot, pentru că astăzi puterea voastră, puterea noastră a tuturor contează. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 1005 a războiului din Ucraina sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Rusia este îngrijorată de costurile continuării războiului în Ucraina și anume din cauza pierderilor foarte mari și a lipsei de disciplină în rândurile armatei rusești. Cu cât zboară racheta hipersonică Oreșnic, la ce distanță și câte vrea să producă Putin, aflăm tot în materialul de astăzi. Autoritățile ruse sunt îngrijorate de costurile economice suplimentare ale continuării războiului din Ucraina și încearcă să-și forțeze armata să fie mai disciplinată. Purtător de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peșcov, a declarat că în prezent nu este nevoie de o altă convocare forțată parțială în Rusia, deoarece autoritățile ruse continuă să parieze pe criptomobilizare. Peșcov a declarat pe 23 noiembrie că oficialii Kremlinului nu discută în prezent o a doua fază de mobilizare și că Rusia recrutează în prezent un număr suficient de voluntari contractuali. Raportul notează că alte autorități ruse continuă să depună eforturi pentru a încuraja recrutarea în continuare a voluntarilor contractuali. Vladimir Putin a semnat o lege pe 23 noiembrie ieri, care permite soldaților ruși care au luptat în Ucraina să anuleze împrumuturi de până la 10 milioane de ruble, aproximativ 95.869 de dolari, dacă instanțele ruse încep procedurile de colectare a datoriilor până la 1 decembrie 2024. Acest lucru va încuraja probabil rușii cu datorii existente să semneze contracte cu Ministerul Rus al Apărării. Autoritățile ruse, ca și până acum, sunt preocupate de costurile economice ale continuării războiului în Ucraina, în special de plata despăgubirilor pentru soldații ruși cu răni sau care au murit. Experții amintesc că Ministerul Apărării al Rusiei a prezentat pe 22 noiembrie un proiect de lege care îi obligă pe soldații ruși să restituie plățile unice primite la semnarea contractelor militare rusești dacă soldatul comite o abatere disciplinară gravă sau se sustrage de la îndatoririle militare. Putin a spus recent că este îngrijorat de stabilitatea economică pe termen lung a Rusiei, inclusiv de reducerea plăților către soldații ruși răniți pe câmpul de luptă. Cu asemenea rata a pierderilor, Rusia ajunge în curând în incapacitate de plăți, aș spune eu, pentru că despăgubirile sunt între 10 și 50 de mii de dolari în funcție de gradul de invaliditate, de deces, iar dacă mulțim această cifră cu 700 de mii pierderile rusești în Ucraina, ajungem la o cifră astronomică de circa 40 de miliarde de dolari, doar din despăgubiri și plata pentru înrolare, fără să mai socotim salariile lunare plătite militarilor din zona de conflict, care sunt și ele de circa 5 miliarde de dolari pe lună. Dacă mai punem și pensiile de urmași pentru cei rămași în urma decesului militarilor, armamentul care este foarte scump și, bineînțeles, toate tancurile, avioanele blindatele, piesele de artilerie sau cele de apărare antiaeriană sau rachetele pierdute de Rusia până acum, ne îndreptăm la o cifră foarte, foarte mare. Rusia se îndreaptă către costuri de 1000 de miliarde de euro, cheltuieli și pierderi în cei 2 ani și fix 9 luni de război împotriva Ucrainei. Ziua 1005 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 24 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 730.740 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi grele pe frontul din Ucraina, între care 1020 de militari, 4 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă și 5 piese de artilerie.
Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Vladimir Putin a crescut producția unei noi rachete hipersonice pe care a lansat-o împotriva Ucrainei săptămâna trecută, lăudându-se că nimeni din lume nu are astfel de arme. Dictatorul rus a lansat joi noua rachetă Oreșnic asupra orașului ucrainean Dnipru, după ce Ucraina a lansat rachete americane ATACMS și britanice Storm Shadow în Rusia. Oreșnic, care înseamnă alun, călătorește cu viteză de aproximativ 8370 de mile pe oră, adică 13470 de km pe oră, și este capabil să transporte mai multe focoase nucleare pe o distanță de până la 5500 de kilometri. Dar Putin a declarat națiunii ruse într-un discurs televizat că racheta trasă asupra unui sit militar-industrial din Dnipru a folosit focoase convenționale. După ce a tras cu Oreșnic, purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a avertizat Marea Britanie și America cu privire la acțiunea lor nesăbuită de a furniza rachete cu rază lungă de acțiune Ucrainei. Peskov a spus, mesajul principal este că deciziile și acțiunile nesăbuite ale țărilor occidentale care produc rachete le furnizează Ucrainei și ulterior participă la lovituri pe teritoriul rusesc, nu pot rămâne fără o reacție din partea rusă. În acest weekend, Putin s-a lăudat de asemenea că nicio țară din lume nu are puterea de a intercepta rachetele Oreșnic, care zboară cu o viteză de 10 ori mai mare decât cea a sunetului. El a spus nu există nicio contramăsură la o astfel de rachetă, niciun mijloc de a o intercepta în lumea de astăzi. Deocamdată Rusia nu produce în serie prototipul Oreșnic, dar ar putea produce câteva zeci de astfel de rachete pe lună. Să-i credem sau să nu-i credem. Deocamdată, ceea ce putem observa este faptul că Ucraina nu a mai atacat în adâncime Rusia cu rachete ATACMS sau Storm Shadow de la lovitura rusească cu Oreșnic din data de 21 noiembrie. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.